Bună ziua! Astăzi ar fi trebuit să mergem la vot. Din fericire, instituțiile statului au luat decizia corectă cu privire la anularea alegerilor. Nu este un atac la democrație, așa cum spun unii, ale căror interese au fost date peste cap, ci este o măsură de precauție pentru siguranța națională și păstrarea angajamentelor României. Din punctul meu de vedere, decizia a venit cam târziu, dar mai bine mai târziu decât niciodată. Mai mult decât atât, nici nu ar fi fost corect să fie păsuit un candidat care nu a respectat nicio regulă electorală cu privire la promovarea în această campanie, cu atât mai mult cât rapoartele desecretizate au indicat faptul că s-au folosit metode ilegale cu sprijin extern pentru manipularea electoratului. Acesta este de fapt atacul la democrație. Cetățenii trebuie să voteze în baza unor informații corecte și complete, promovate printr-o campanie electorală corectă. Ca în orice competiție, trișorii nu au ce căuta.